tot și îți fac coadă normală, da? Hai, da? Ca să vedem, dacă nu-ți plac, ți le desfac și-ți fac codițe normale. Ce zici de treabă? Comandă tu că eu mă ocup de ele, da? Ok. Hai, pa, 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 pa. Victorii, hai să te îmbrac și pe tine, mami, că vine pizza acum. Așa. Ești gata să te îmbrac? Au, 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 au. Stai să îmbrac și pe Victoria. Stai să îmbrac și pe Victoria, da? Și vin aici ca să mă pieptăn, da? Da. Ok. Așteaptă-mă aici, te rog frumos. Unde ești, mama? Victorii? Victoria a venit de la grădiniță destul de mofluză așa și supărată. N-a vrut aia, n-a vrut aia, n-a vrut nici măcar să iasă din casă. N-a vrut să dea ochii cu nimeni, se ascunsese, era pe undeva pe în jucării. Nu știu ce a fost cu ea, dar știi cum e, că mai sunt zile și zile. Abia a început grădinița și cumva e în perioada de readaptare. Iris s-a mulat mai ușor pe situație, poate și pentru că e mai mică și nu realizează multe lucruri, dar în cazul Victoriei se întâmplă multe schimbări și într-adevăr a fost cam supărată astăzi. Nu știu ce are Victoria. Mami, dar a pățit ceva la grădi Victoria de e supărată? Da! Ce a pățit, mami? Ia povestește-mi tu. Zii tu lui mami, ce a pățit Victoria de e supărată pe mami? Ce-a pățit? Hai, piaptă-na, mă. Povestește-i lui mama. A dormit Victoria la grădi? Eu vreau. Ce vrei tu? Asta? A dormit Victoria la grădi? Da. Și ați mâncat tot? Da. Și ce-ați mâncat astăzi la grădi? Ia, povestește-mi.